Vom conclude închinarea în această dimineață cu cuvântul lui Dumnezeu. Vă invit să deschideți Sfintele Scripturi la Psalmul 84, din care am auzit deja astăzi la timpul de rugăciune, și vom reciti versetul 11. Psalmul 84 cu versetul 11. Pagina în Biblie 603, cuvântul Domnului spune în felul următor: Căci Domnul Dumnezeu este un soare și un scut. Domnul dă îndurare și slavă și nu lipsește de niciun bine pe cei ce duc o viață fără prihană. Amin. Iubiți frați și surori, doamnelor și domnilor, în dimineața aceasta aici în Biserica Emanuel, închinarea noastră a fost orientată să mulțumim Domnului pentru familie, să ne bucurăm împreună cu copiii, să apreciem lucrarea pe care învățătorii de la școala duminicală o fac pentru copiii noștri, să mulțumim lui Dumnezeu pentru harul de a putea crește împreună cu copiii în cunoștința lui Dumnezeu și în mântuirea Lui. Familia este acest complex mare pe care Dumnezeu l-a avut în inimă și cu care a început istoria omului. Astăzi, pentru concluzia întâlnirii de dimineață, aș dori să vin în ajutorul nostru al tuturor cu un mesaj pe care l-am intitulat Domnul și casa noastră. Domnul și casa noastră. În versetul acesta, chiar dacă este scurt, sunt trei adevăruri fundamentale legate de relația lui Dumnezeu cu familia ta, relația lui Dumnezeu cu casa mea, relația lui Dumnezeu cu casele și familiile noastre. Și primul adevăr pe care îl puteți vedea și pe care îl putem vedea este statutul Domnului pentru noi și casele noastre. Ce statut are Dumnezeu? Ce poziție are Dumnezeu? Și în cuvântul acesta pe care l-am citit, sunt două aspecte fundamentale care vorbesc despre statutul pe care Dumnezeu îl are pentru casa ta, pentru casa mea, și anume soare și scut. Căci Domnul Dumnezeu este un soare și un scut. Ce vrea să spună aceasta? Aceasta vrea să spună că două aspecte fundamentale caracterizează poziția lui Dumnezeu față de familie, față de casele noastre. Primul, soare sau lumină. Soare sau lumină. Trăim în întuneric când nu cunoaștem. Trăim în întuneric atunci când intrăm în crize. Trăim în întuneric atunci când întoarcem spatele înțelepciunii lui Dumnezeu. Trăim în întuneric atunci când uităm să mergem după legea lui Dumnezeu. Trăim în întuneric atunci când uităm legământul pe care l-am făcut când ne-am căsătorit, de a ne iubi soțul, soția, până când Domnul ne cheamă acasă, și de a lupta pentru liniștea, pacea și securitatea familiei noastre. De aceea avem nevoie permanentă de cineva care să ne lumineze calea. Și nu există o lumină mai bună nicăieri, nicăieri sub soare. Nu este lumina de la soare mai bună pentru casele noastre, cum este Dumnezeu personal. Dumnezeu personal. El a făcut legământ să fie cu noi, Dumnezeu a făcut legământ să fie cu noi în fiecare zi. Nu numai legământ pe care îl onorează, El a făcut promisiuni să fie cu noi în fiecare zi. De ce a spus Iisus Hristos, iată că sunt cu voi în toate zilele. Dacă vă uitați în cuvântul lui Dumnezeu și vreți să vedeți Trinitatea în lucrare pentru casă, pentru familie, din această perspectivă, aduceți-vă aminte, să ne ducem aminte ce spune această carte care este forma scrisă a voiei lui Dumnezeu pentru noi. Dumnezeu Tatăl, Evrei 13:5, căci El însuși a spus, este Tatăl Ceresc, cu niciun chip n-am să te las, cu niciun chip n-am să te părăsesc. Iisus Hristos, Matei 28:20, și iată că Eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Duhul Domnului, atât în Efeseni cât și în Romani, cuvântul Domnului spune, căci nu știm cum să ne rugăm. Nu? Când intrăm în criză, intrăm în panică, intrăm în întuneric. Suntem ca într-un tunel obscur în care ne-a prins frica și nu știm dacă este lumină la capătul tunelului încotro să ne ducem. Și cuvântul Domnului spune că în acele momente de criză, de panică,
nu știm cum să ne rugăm. Și atunci cuvântul Domnului spune, dar Duhul Sfânt se roagă pentru noi, chiar dacă ne auzim glasul. Se roagă pentru noi și nu face numai o rugăciune simplă, ci se roagă pentru noi după voia lui Dumnezeu, a Dumnezeului Trinitar. Și voia lui este să ne binecuvinteze, să ne ridice din criză, să ne ridice din întuneric. Deci, uitați-vă, acest statut îl are Dumnezeu pentru casele noastre. În primul rând, el este soare, el este lumină. Și dacă cineva este în criză în familie, astăzi, în aceste zile, vă invit cu drag în numele Domnului Iisus Hristos, întorceți-vă privirile spre Dumnezeu. Pentru că în cuvântul Domnului, pentru că El este lumină, este scris, când îți întorci privirile înspre El, știți care este următorul aspect? Ce se întâmplă? Te luminezi de bucurie. Pentru că El este lumină. Te luminezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Când ești în întuneric, iai decizii mizerabile, iai decizii care rup familia, iai decizii care jignesc familia, ai vorbe care strică familia și care fac cicatrice care nu se vindecă probabil pentru mulți o viață. Dar dacă îți întorci privirea spre Dumnezeu, spre lumină, ca să fii călăuzit de Domnul, să fii sfătuit de Domnul, să fii sfătuit de bunătatea Lui, te luminezi de bucurie, spune cuvântul Dumnezeu. Inima ta se înviorează, pacea ta se recapătă. Cel rău, să știți, pentru că el locuiește în întuneric, diavolul locuiește în întuneric, nu poate să stea în lumină, fuge de voi, fuge de noi atunci când căutăm fața lui Dumnezeu. Pentru că el nu poate să suporte lumina, ca și un hoț, așa cum spune Iov. Zice, cel rău, zice, hoțul, pentru el, zice, lumina zilei este o teroare. De aceea el umblă noaptea și sparge casele, chiar și a celor necăjiți. Pentru el zorii zilei sunt o teroare. Pentru diavolul care este hoț, Ioan 10:10, hoțul nu vine decât numai să fure, să junghie și să prăpădească. Diavolul este un hoț. Nu suportă lumina. De aceea, frați și surori, doamnelor și domnilor, toți aceia care ați întemeiat o familie și aveți o familie, nu uitați, în întunericul problemelor pe care le aveți, în crizele cu care vă luptați, întorceți-vă privirea spre Dumnezeu și diavolul va fugi de la voi. El este lumină. Și apoi, celălalt statut pe care Dumnezeu îl are pentru noi este scut. Căci Domnul Dumnezeu este un soare și un scut. El este scut. Asta înseamnă ocrotire. Aceasta însemnează adăpost. Și aduceți-vă aminte în Psalmul 46, acolo cuvântul lui Dumnezeu vorbește atât de profund. Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoie. De aceea continuă aici fiii lui Core, de aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor. Deci când groaza și teroarea cea mai mare vine peste omenire, vine peste oameni, cine îl are pe Dumnezeu drept scut, drept de adăpost, drept ocrotitor, ființa aceasta, dar mai precis familia aceasta, pentru că vorbim despre familie astăzi, familia aceasta are liniște, are pace, are încredere că Dumnezeu este cu ei, îi ocrotește. Se spunea așa, am văzut picturi similare, cred că ați văzut și dumneavoastră, că la un moment dat undeva s-a făcut un concurs între mai mulți pictori. Și în concursul acesta s-a dat o temă. Și au vrut cei care au organizat concursul și au dat un premiu foarte bun, foarte mare. Care pictor va veni cu ideea cea mai frumoasă și cea mai convingătoare despre pace, despre securitate, despre liniște. Și fiecare, după măiestria pe care a avut-o, după imaginația pe care a avut-o, după știința de a combina culorile, după inteligența pe care și talentul care îl aveau, au venit cu tot felul de desene, cu tot felul de picturi, una mai frumoasă ca cealaltă. Și premiul întâi l-a câștigat acest pictor care a prezentat deasupra în pictura lui un cer întunecos, deci norat, mohorât. Sub el era marea cu valuri mari învolburate
Și în mijlocul mării o stâncă, o insuliță, așa, și pe stânca aceasta, în vârful stâncii, o păsărică stătea liniștită în cuibul ei. Și el a câștigat locul întâi. Când și-a explicat pictura, a spus: cât de mare ar fi valul, valul nu se ridică deasupra acestei stânci. Uitați cât de mare este din mare, din apă, din ocean. Cât de mare și de negru ar fi norii deasupra, pentru că această pasăre și-a făcut cuibul pe stâncă și este ocrotită în locul acesta, ea poate să stea liniștită, poate să aibă pace. Exact așa se întâmplă și cu noi, figurativ, dacă vreți. Nu uitați că noi avem o stâncă pe care trebuie să ne ținem casele. Și stânca aceasta este Iisus Hristos. Isaia 26:4. Încredeți-vă în Domnul pe vecie, căci El este stânca veacurilor. Iisus Hristos este stânca. Casa zidită pe stâncă este o casă care are liniște, care are pace. Când Domnul este scutul tău sau scutul meu, și când vine furtuna, și când vin norii, îți găsești liniștea, îți găsești pacea. De ce? Pentru că Domnul este lumina ta, este sfetnicul tău, Dumnezeu este ajutorul tău. Și cum spuneam în alte ocazii, aș vrea din nou să prezint doar ca o paranteză, mai ales pentru cei ce se închină cu noi pe internet și nu ne-au ascultat întotdeauna, ca să știe profunzimea cu care prezentăm cuvântul Domnului aici. Când vorbim despre ajutor, mai ales în familie, cuvântul acesta este banalizat în familie, mai ales bărbații. Eu sunt bărbat și o să vorbesc, poate veți zice, în defavoarea noastră, dar bărbații au o dificultate în a gândi anumite lucruri. Și anume, mai ales când gândesc despre ajutor, totdeauna când este căsătorie și spune soție, este ajutorul bărbatului, îi se umflă pieptul, fie foarte macho, zice, vezi, ajutor am. Noi, păstorii, hai să o luăm și la noi, așa, dacă ești păstor, senior, uitați ce ajutoare am aici. Și imediat omul se simte că este mare. Nu acesta este conceptul lui Dumnezeu despre ajutor. Nu acesta. Ci conceptul lui Dumnezeu despre ajutor este următorul. Te ajută unul care este mai bun decât tine. Ei. Unul care este mai talentat decât tine. Unul care este mai dotat decât tine în problema în care ai nevoie de ajutor. Vedeți ce spune aici Psalmul 46 cu versetul 1? Domnul este scutul și adăpostul nostru, un ajutor. Oh, Dumnezeu nu se rușinează să fie ajutorul meu, ajutorul tău. Păi, noastră știți, sunt două nume cunoscute aici în biserică pentru mine și fratele Teofil Oros și cu fratele Marici. Ori de câte erau probleme la casă, pentru că nu mă pricep cum să rezolvă probleme la casă, ei sunt pe ei. Să vină să mă ajute. Dar de fapt nu să vină să mă ajute, că ei vin și fac. De ce? Pentru că eu nu știu să le fac. Așa. Dumnezeu așa ne-a binecuvântat și în familie. Dacă soția este ajutorul meu, este pentru că acolo unde eu am nevoie de ajutor, este mai pricepută decât mine. Unde ea are nevoie de ajutor, eu sunt ajutorul ei, pentru că acolo mă pricep mai bine decât ea. Întotdeauna în concepția lui Dumnezeu, în planul lui Dumnezeu, ajutorul este superior celui ajutat. Nu este inferior. Noi totdeauna zicem, e ajutorul meu și ni se umflă pieptul și nările. Nu. Dumnezeu nu gândește omenește. Dumnezeu gândește realist. Și de ce? Uitați-vă în cuvântul Domnului. Pentru că în acest cuvânt ni se spune acest mare lucru. Statutul meu pentru voi este să fiu soare și scut, să fiu lumină și ajutor, adăpost, ocrotire. Dacă vă lipsește liniște, dacă vă lipsește securitate, dacă vă lipsește pace, este că v-ați pus încredere în ajutoare omenești. Ia puneți-vă încrederea în ajutorul care vine de sus și care este Dumnezeu. Atunci cel rău tremură în fața ta, tremură în fața casei tale. Stai în picioare și ai liniște și pace în momentele de încercare și de criză. De ce? Pentru că Dumnezeu este ajutorul tău, lucrează pentru tine, te apără, te ocrotește, îți iubește viața, îți iubește sufletul, îți iubește familia. Mărit să fie Domnul. Deci, în primul mare și profund adevăr pe care psalmistul îl spune aici fiului lui Core în versetul 11 din psalmul 84 cu privire la Domnul și casa noastră, este statutul Domnului pentru noi, un statut glorios, deci poziție pe care Domnul are față de noi, să fie soare și scut, lumină și adăpost sau ajutor. În al doilea rând, cel de-al doilea aspect pe care psalmistul îl revelează aici este specificul lucrării Domnului pentru noi.
Deci el este soare și scut. Și știm ce face soarele și știm ce face scutul. Însă psalmistul, inspirat de Duhul Domnului, vine cu lucruri și mai specifice. Și uitați, două lucruri, din nou două lucruri, pentru că așa a construit Duhul Sfânt adevărurile pe care le prezentăm și vorbim aici. Domnul dă îndurare și slavă. Specificul lucrării Domnului, îndurare și slavă. Ce însemnează aceasta? Însemnează har și bucurie. Deci har și bucurie. Asta însemnează îndurare și slavă. Îndurare, milă sau har este același lucru în Biblie. Deci când găsiți îndurare, milă sau har, este același lucru. Domnul dă îndurare și slavă. Primul lucru este har. Primul lucru, deci specific pe care Dumnezeu îl face cu tine și cu mine, cu familia ta și cu familia mea, este să ne dea har în casele noastre. Ce însemnează aceasta? Să avem tot timpul favorul lui Dumnezeu. Să avem tot timpul trecere în fața lui Dumnezeu. Și mulțumim lui Dumnezeu Tatăl pentru Dumnezeul Domnului Iisus Hristos. De ce? Pentru că ori de câte ori privește Tatăl la noi, care este primul între egali, în Trinitate, ori de câte ori privește Tatăl la noi, se uită la noi, se uită la mine, se uită la tine, se uită la casa mea, se uită la casa ta, la casele voastre, acelei care vă închinați împreună cu noi, prin Domnul Iisus Hristos. Prin Domnul Iisus Hristos. Și permiteți-mi să vă aduc aminte această scenă israelită. Dumnezeu a făcut minuni cu poporul evreu după ce l-a scos din Egipt. Și ori de câte ori treceau câteva zile după o minune glorioasă pe care Domnul o făcea în mijlocul lor, după cum ori de câte ori ai avut o binecuvântare mare, sau am avut o binecuvântare mare, ne-am bucurat în familie, două, trei zile mai târziu, ce am făcut? Am căzut mizerabil. Experiență mizerabilă în familie, în relație de familie. Poate ne-am certat, poate... Vreau să știți foarte bine, eu știu în dreptul meu, sunt în dreptul nostru. Și nu arătați o față de aceea cu mine, nu s-a întâmplat nimic. Că vă ridic în picioare. Ah. Două ori. Am vrut să vă trezesc, am văzut obosiți. Falimentăm mizerabil de multe ori. După o biruință mare. Și la un moment dat Dumnezeu s-a supărat pe poporul său, pe Israel. Și a zis lui Moise, dă-te la o parte, că am să-l nemicesc. Uite, zice, uite-te la el. I-am dat de mâncare, i-am făcut minuni, l-am trecut prin Marea Roșie, i-am făcut toate lucrurile. S-a îngrășat, s-a lățit, a dat din picior, este un popor încăpățânat. M-am săturat de el. Balaam. În prima fază a vieții lui este mare profet. De fapt, profeția lui este cea mai populară profeție din istoria biblică. O steară sare din Iacob. De unde este steaua Betleemului, nu? Un teac de cârmuire se ridică din Israel. Deci vorbește despre Iisus Hristos, despre nașterea lui. Îl văd, dar nu acum. Îl văd, dar nu de aproape. Și Balaam este invitat, pentru că are putere, are cuvântul Domnului. Blastă-mă pe Israel, de către Balac, acest rege madianit, edomit. Și când vrea să-l blasteme pe Israel, auziți-l ce vorbește Dumnezeu, care mai înainte spusea, sunt săturat de evrei ăștia încăpățânați, neascultători, uituci. Se uită Domnul la ei și zice lui Balaam, eu nu găsesc, ce? Nici o nelegiuire în Israel. Pentru că Dumnezeu nu-și bate joc de poporul său, așa cum de multe ori se întâmplă cu unii care cred că au darul profetic, se ridică în biserică și terfelez biserica lui Hristos de parcă este proprietatea lor. Dumnezeu nu face lucruri de felul acesta. S-a uitat Dumnezeu prin milă, s-a uitat prin har la Israel. Inima lui a început să, dacă vreți așa omenește să vorbesc, să sângereze. Uite cum se ridică vrăjmașii să blasteme poporul meu pe care l-am izbăvit eu. Nu se poate. Și în cuvântul Domnului este scris așa, că Domnul se uită la tine și se uită la mine, la casa ta și la casa mea. Știți cum se uită? Cu har. Cum? Prin Domnul Iisus Hristos. Căci El dă poporului său îndurare, har. Și din pricina lui Iisus Hristos și a jertfei Lui, aș vrea să te încurajez astăzi, încă ai har în ochii Domnului.
Încă este salvare pentru casa ta, este salvare pentru criza ta, este salvare pentru condiția ta. Vă iartă Domnul, vă ridică Domnul, vă dă din nou mintea la loc, vă întoarce Dumnezeu fața către El. Încă este har. Iisus Hristos a murit pentru criza voastră, a murit pentru rănile voastre, a murit pentru durerea voastră. El dă har. Și apoi cuvântul Domnului spune și slavă. Ce însemnează slavă? Însemnează gloria care însoțește lucrările lui Dumnezeu. Dar pentru noi slava este echivalentul cu bucurie. Este bucuria pe care o dă Dumnezeu pentru că ai biruit. Și observați dumneavoastră, faceți această mică observație. Pe un om îl citești după față. Dacă este supărat, mohorât, cum este fața? Mickey Mouse. Nu? Așa. Posomorât sau Pluto, cum vreți dumneavoastră. Dacă este bucuros, radiază. Radiază. Are slavă. Are bucurie. Are strălucire. Aceasta este slava. Este strălucirea care însoțește lucrările lui Dumnezeu. Măreția care însoțește lucrările lui Dumnezeu. Și Dumnezeu te-a binecuvântat și m-a binecuvântat cu îndurare și această îndurare ne-a ridicat. Această îndurare ne-a pus din nou în picioare. Această îndurare ne-a pus din nou casa în picioare, familia în picioare. Ne-a făcut să ne vină mintea la loc, inima la loc, sentimentele la loc, cuvintele la loc. Toate lucrurile ne-au venit la loc. Și aceasta ne-a dat bucurie. De ce? Ne-a dat bucurie pentru că Dumnezeu ne-a dat biruință. Atunci te bucuri când ai biruință. Ai biruit pe cel rău care s-a ridicat împotriva casei tale, împotriva familiei tale. Și ai văzut că Dumnezeu lucrează specific în dreptul tău. Cu har, ca să te ierte, să mă ierte, să ne ridice. Și apoi cu biruință, ca să ne dea din nou bucuria unității în familie, a păcii în familie, să ne dea din nou bucuria aceasta a încrederii că Dumnezeu nu ne-a abandonat, este cu noi, ne iubește și ne dorește pentru El, slăvit să fie numele Lui. Bucură-te de Domnul și bucură-te de lucrarea Lui, de harul pe care El îl are față de tine și casa ta, față de mine și casa mea. Și apoi în al treilea rând, cele al treilea, adevăr revelat în acest pasaj biblic, în acest verset 11 din Psalmul 84, este superioritatea voiei lui Dumnezeu pentru noi. Superioritatea voiei lui Dumnezeu pentru noi. Repet, este statutul Domnului pentru noi, este specificul lucrării Domnului cu noi și este superioritatea voiei lui Dumnezeu pentru noi. Această aliterație care te ajută să poți să ții minte ideile principale și să poți să le implementezi în casa ta, în viața ta. Uitați ce spune cuvântul Domnului. Și nu lipsește de niciun bine pe cei ce duc o viață fără prihană. Nu lipsește de niciun bine pe cei ce duc o viață fără prihană. Însemnează, superioritatea se vede în aceea că nimic bun nu este oprit din dreptul tău și din dreptul casei tale, pentru tine și pentru casa mea. Nimic bun din partea lui Dumnezeu nu este oprit. Ori dacă vreți altfel formulat, niciun rău nu este îngăduit sau trimis de Dumnezeu pentru casa ta sau pentru casa. Dumnezeu nu trimite răul. Dar Dumnezeu, mai bine ca să vorbească inimii tale, să vorbească inimii mele, spune și nu lipsește de niciun bine pe cei ce duc o viață fără de prihană. Din nou două lucruri sunt de observat aici. Primul este natura binecuvântării. Natura binecuvântării. Nu lipsește niciun bine. Natura este binele pe care Dumnezeu îl face. Deci caracterul acesta de bine și bun pe care Dumnezeu îl face. Întotdeauna lucrările Lui sunt bune. Lucrările Lui Dumnezeu sunt bune, sunt foarte bune. Natura lucrărilor Lui este una bună, nu este una rea, nu este una coruptă. Nu este una cu vicleșug. Nu este una care să înșele, nu este una care să ducă în eroare. Dumnezeu nu face așa ceva cu ființele noastre, cu familiile noastre. El nu ne întinde curse, nu. Cel rău întinde curse, ca vânătorul care pune curse și lațuri pentru animale și pentru păsări. Și cuvântul Domnului spune, El nu face lucrul acesta. Dimpotrivă, El ne izbăvește de cursele celui rău și de lațurile pe care El le leagă, de lanțurile pe care le întinde. Natura binecuvântării Lui este una bună. Și apoi, pe lângă natură, este noblețea binecuvântării. Noblețea binecuvântării. Dumnezeu onorează viața sfântă. Observați ce spune, nu lipsește niciun bine pe cei ce duc o viață fără de prihană. Dacă îți îndrepți căile, dacă mi-îndrept căile, în familie,
și umblu după legea lui Dumnezeu și trăiesc având pe Hristos în mine și în casa mea, având pe Hristos în tine și în casa ta, lucrul acesta, frați și surori, doamnelor și domnilor, este considerat din partea lui Dumnezeu o stare de neprihănire. O stare de neprihănire. Și starea aceasta de neprihănire este onorată de Dumnezeu. Este onorată de Dumnezeu. Este noblețe în lucrarea lui Dumnezeu cu noi. Dumnezeu onorează caracterul. Onorează trăirea sfântă. Dumnezeu onorează efortul pe care tu și cu mine îl facem ca să căutăm fața Lui și să trăim în pace în casele noastre și să trăim în pace unii cu alții, ca frați în biserică. Dumnezeu onorează aspectul acesta din biserică, potrivit căreia Mântuitorul Iisus Hristos a spus: vă dau o poruncă nouă, porunca a 11-a. 10 i-a dat lui Israel, a 11-a a dat-o bisericii. Și știți care este? Prin aceasta vor cunoaște oamenii că sunteți ucenicii mei, dacă vă veți iubi unii pe alții. Asta înseamnă în biserică și în familie. Frate, eu iubesc pe toți frații, știu pe ei din Chicago, dar iubește pe ăștia cu care tot ziua se uită la tine sau se uită la mine. Deci nu pe aia de departe, iubește pe aia, dar iubește pe ăstea cu care tot ziua ai de lucru. Și mai mult decât pe aceștia, iubește-i pe ei din casa ta. Dar dacă treci pe lângă copiii tăi și nu poți vorbi cu ei, treci pe lângă soția ta și nu poți vedea, treci pe lângă soțul tău și nu ai un cuvânt pentru el. Cum? Noblețe. Noblețe. Viața de neprihănire este viața trăită în frică de Dumnezeu. Trăită în pace cu semenul tău, în pace în casa ta. Căutați pacea, spune cuvântul Domnului. Alergați după ea. Întrucât atârnă de voi, trăiți în pace cu toți oamenii. De noi atârnă, de mine atârnă, de tine atârnă. De tine ca soț, de tine ca soție, de tine ca părinte, de tine ca tânăr, ca fiu. De noi ca frați și surori în biserica lui Dumnezeu. Dumnezeu are o lucrare așa de frumoasă cu noi. Atât de frumoasă pentru noi. El ne iubește casele, ne iubește familia, ne iubește viața. Ne vrea cu gelozie pentru El. Și mai mult, ne înțelepțește. A spus: eu sunt ajutorul vostru. Eu sunt ajutorul vostru, pentru că nu știți cum să vă descurcați. Nu știți cum să vă rugați, mă rog eu pentru voi, Duhul meu se roagă pentru voi. Nu știți cum să iertați, eu vă iert. Și apoi urmați în pilda. Nu știți cum să vorbiți, eu am un cuvânt care vă ridică, care vă dă speranță, care vă dă credință. Și îți spune cuvintele acestea în gură, să vorbești frumos cu copiii, vorbești frumos cu soția, vorbești frumos cu soțul. Cuvinte de îmbărbătare, cuvinte de încurajare. Pentru că dacă avem cuvinte în acestea, în veșnă să iasă om din tine, în veșnă să fie înțelegătoare, în veșnă să fie un om priceput. În vezi, nu se întâmplă cu acesta, însă Dumnezeu schimbă vocabularul, pentru că Dumnezeu vorbește de pace poporului Său. Amin. De pace poporului Său. Și casa ta și a mea sunt parte din poporul Domnului. Sunt parte din poporul Domnului. Deci, în concluzia acestei dimineți, în concluzia de astăzi, pentru dumneavoastră care ne urmăriți sau veți relua, dacă nu ne urmăriți în direct, veți relua mesajul de pe internet, Dumnezeu are milă de casele voastre. Are grijă de viețile voastre. Lui Dumnezeu îi pasă de familia voastră. Îi pasă de casa ta. Îi pasă de casa ta, de casa mea. Și așa de mult îi pasă, în acest verset 11 din Psalmul 84, Dumnezeu ne-a revelat trei adevăruri fundamentale și fiecare adevăr are o formă dublă de reprezentare pentru tine și casa ta, pentru mine și casa mea. Statutul Domnului pentru noi este primul adevăr. El este soare și scut, este lumină și este ajutor, dacă vreți. Cel de-al doilea aspect este specificul lucrării Dumnezeu. Dumnezeu nu lucrează numai abstract cu casa ta, cu casa mea. El lucrează specific. El dă îndurare și slavă, spune Cornilescu în traducerea lui, însemnează mai pe limbajul actual har și bucurie. Pentru că îți dă iertare, îți dă din nou calitatea de fiu, îți iartă stângăciile, îmi iartă stângăciile, ne ridică din nou și când Dumnezeu te ridică și te iartă, aduceți-vă aminte, spune, voi arunca
în spatele meu, așa cum despre împăratul Ezechia se spune, și tu ai aruncat înapoi a ta păcatele mele, ca să nu-ți mai aduci aminte de ele. Dumnezeu își impune să facă ce este contrar naturii lui. Dumnezeu este tot cunoscător, dar ține minte de dragul tău și a casei tale, a sufletului tău. Dumnezeu își impune să uite ceea ce nu este natura lui Dumnezeu, pentru că El ține minte toate lucrurile. Dar uită păcatele tale și ale mele și nu-și mai aduce aminte de ele. Nu-și mai aduce aminte. Citiți Isaia 38, cântarea lui Ezechia după ce a fost izbăvit. Citiți Mica 7:19 și veți vedea că le aruncă în mare. Și cum spunea cineva, după ce le aruncă în mare, pune acolo tablă, pescuitul interzis. Pentru dumneavoastră care sunt cormoniți. Și apoi, în al treilea rând, este superioritatea voiei lui Dumnezeu pentru casa ta, pentru casa mea. Nu lipsește niciun bine pe cei ce sunt credin în Dumnezeu, pentru cei ce trăiesc o viață fără de prihană. Natura binecuvântării lui este bună, este bunătate. Noblețea pe care el o onorează este caracterul sfânt. După ce te-a iertat Dumnezeu și după ce m-a iertat Dumnezeu, ne-am recăpătat neprihănirea lui Dumnezeu, Dumnezeu onorează și faptul acela și dă binecuvântări peste binecuvântări. Nu-i frumos să slujim pe Domnul? Nu este frumos să ne încredem în Domnul? Nu uitați, aceea care aveți inima posomorâtă și sufletul amărât. Când îți întorci privirile înspre El, spre soarele neprihănirii, spre Iisus Hristos, te luminezi de bucurie. Și ceea ce a fost o rușine pentru tine este șters și nu ți se umple fața de rușine. Pentru că Dumnezeu dă îndurare, dă bucurie. Glorie Domnului! Și îndurarea aceasta și bucuria aceasta este a ta astăzi. Este a mea astăzi. Este a voastră, celor la care așteptați un cuvânt din partea lui Dumnezeu să vedeți ce se întâmplă cu familia și casa voastră. Este a ta.